tot ceea ce facem de zi cu zi sau ceea ce vrem să învățăm se bazează pe niște noțiuni de bază. Se numesc fundamente. Dacă vrei să mergi la magazin să-ți cumperi un cornuleț, trebuie să știi că trebuie să ai niște bani ca să dai pe acel cornuleț. Evident, nu mă îndoiesc că nu poți să-l furi. Dar azi furi un cornuleț, mâine furi două, pui mâine intri la pușcărie și nu știu dacă se merită ca și strategie de long term. Dacă vrei să fii un foarte bun om de afaceri, trebuie să știi niște fundamente și să începi de la scară mică. Nu cumperi o bicicletă, cumperi două, cu una te plimbi, pe alta o închiriezi. Și acum, tot ce trebuie să știm sunt anumite lucruri de bază. Vedem porțiuni mici. Nu avem ce să facem, alea trebuie să le învățăm și să le aplicăm de la scală mică și după aia la scală mai mare. Acum avem două sume. Combinări. Hai să ne amintim unde suntem. Am învățat formulele de la combinări, aranjamente, permutări, deși sper că ai observat că mai departe dezvoltăm cel mai mult combinările, pentru că la permutări cam mai e și la aranjamente la fel. Deci știm formula de la combinări, știm ce fac ele, numărul de submulțimi ale unei mulțimi și am învățat două observații. Acum, acele două observații sunt importante când? Asta vreau să știi. Când sunt importante? Atunci când, cum am văzut, erau două, dacă aveam nevoie de alt număr sus sau de alt număr jos, atunci puteam să aplicăm alea două formule. Deci, spre exemplu, dacă tu ai niște combinări în orice context și ai vrea ca numărul de sus, K sau N-ul tău, să fie puțin mai diferit, ai putea să aplici formulele alea și să vezi dacă te ajută. Astăzi vreau să facem o formulă care ne va ajuta ori de câte ori avem sume. Deci scrie cu un mic semn de exclamare. Astăzi învățăm o formulă care ne va ajuta să calculăm sume cu combinări. Deci, din nou, diferența dintre formula pe care o să o învățăm azi și celelalte două formule este că cea de azi ne ajută să calculăm sume cu combinări, cele două de data trecută ne ajută să schimbăm forma unei combinări, tocmai în ideea de a ne ajuta mai departe. În orice caz, revenim la algoritmul nostru de bază. Ce facem când avem de calculat combinări? Să zicem în sume. Când avem de calculat sume de combinări. Păi, în primul rând, încercăm să aplicăm formula, exact așa cum am învățat fundamentele. Încercăm să aplicăm formulele pentru fiecare element, poate sunt calculabile, poate se reduc, cine știe. După care, poate că încercăm să mai apelăm la niște cunoștințe pe care le-am învățat în anii trecuți, cum ar fi sume. Scriem răstrâns, ne folosim de niște noțiuni de la sume, de niște noțiuni de la combinări și poate ajungem la ceva mai simplu. Iar a treia, acum la sume, a fost aia în care am schimbat forma. Ai văzut, am schimbat frumos forma fiecarei combinări, după care s-au tăiat frumos. Acum mai am o mică adăugare care ne ajută în special la sume și anume formula asta, relația de recurență pentru combinări. Și asta este formula. Nu o să înțelegi nimic dacă o las așa. Crede-mă, mi-a luat 2 ani să o înțeleg, din clasa 10 și până în a 12-a. Și nu e ca și cum aș fi stat, că și tu faci la fel, mamă, că mă chinui de 10 ani să învăț la mate, nu înțeleg nimic. Dar, cum m-am chinuit eu de fapt 2 ani? Mi s-a predat asta, 2 ani nu am făcut nimic, m-am trezit în clasa 12-a și mi-am acordat 5 minute de atenție să o înțeleg. Deci, practic, mi-a luat 2 ani să o înțeleg sau 5 minute? La fel și în cazul tău, dacă nu înțelegi ceva. Ți-a luat ție 10 ani să înțelegi matematica sau pur și simplu după fiecare dată după ce ai scris ce era de scris, după aia las-o pe altă dată, nu? Corect. Așa că să nu ne mai păcălim pe noi înșine, nu tu pe mine sau eu pe tine, să fim corecți. Pentru că chiar suntem inteligenți. Dacă ne concentrăm 5 minute, o învățăm. Orice. Again, aici sunt două exerciții. 1, 2. Sume cu combinări. Să zicem că am încercat să le calculăm. N-ar fi mers. Tu poți să faci astea. Din nou, știi regula. A doua. Ne-am fi gândit la să scriem suma asta restrâns cumva sau alte noțiuni din trecut, dar din nou destul de accesibile. Nu zic acum tu dacă ai sume cu combinări să te gândești la radicali. Nu, ai sume combinări. Băi, când am mai întâlnit eu sume? Când am mai întâlnit eu combinări?
Și zice, păi am mai întâlnit sume în clasa 9, era cam așa, hai, poate mă ajut aici. Și nu zic să intri foarte adânc în ele, doar așa. A treia variantă, observațiile pe care le-am studiat. Una dintre primele două observații, și schimb cuvinte, primele două observații schimbă forma combinărilor. Adică, data trecută, dacă te-ai uitat la videoclipul trecut și uită-te, le-am folosit pentru că ce era gândul meu, de ce am vrut să o fac? Aveam o sumă pe o altă sumă și mă gândeam, ar fi ideal să reduc astea. Deci, evident, m-ar fi ajutat, pentru că combinările erau aproape la fel, să fie la fel. Și de aceea am zis, hai să folosesc formulele astea și să se taie. Aici, de ce nu merge? Pentru că, ok, eu schimb forma combinărilor, dar tot rămân cu o sumă de foarte multe combinări. Și unde am ajuns? Înțelegi? Și acum intervine a treia formulă, asta, dar din nou o încadrăm la, să zic, a treia metodă de a rezolva sume cu combinări. Bun. Pe scurt, ca să nu te mai țin de vorbă, combinări de 10 luate câte 10 plus combinări de 11 luate câte 10 plus combinări de 12 luate câte 10 plus puncte îmi dă combinări de 2021 luate câte 11. Și așa am rămas eu 2 ani. Până când mă gândesc, cum? Ce s-a întâmplat? Am văzut în caietul asta ce s-a întâmplat. Înainte să-ți explic ce s-a întâmplat, pentru că uite că am trecut 2 ani fără să știu exact explicația, deși o să ți-o spun, vreau mai întâi să vedem ce hinturi, ce ancore avem care ne fac să ne gândim la relația asta. Hinturile. Când ne gândim la relația asta. Deci, folosim relația de recurență pentru combinări, tu scrii acum, atunci când vedem că sus avem același lucru, același număr, iar jos crește cu câte o unitate. Începând de la, vezi, astea două sunt egale. Acum formulează tu cum vrei, am terminat, asta e observația mea, ăsta este hintul meu. De fiecare dată când văd o sumă și ăștia trăsar, vezi, hai să ne uităm amândoi. Vezi, sus acolo toți sunt egali și sare în ochi. Și asta mă trimite cu gândul la relația asta de recurență. Înțelegi? După care mă gândesc, hai să o aplic. Deci am văzut toți ăștia egali, jos crește cu câte unul și începem de aici. De ce pun accentul că începem de aici? Pentru că e posibil să-ți dea toți termenii mai puțin ăsta și să-ți dai tu seama că trebuie să scazi. Știi? Bun. Toată asta, dacă ne uităm la formula asta, deci vezi, ne dă combinări de n plus 1 luate câte k plus 1. Și scrii direct, te uiți la ultimul și spui, păi mai adaug 1, 2021 și sus era 10, mai adaug 1, e 11. Similar și jos, iar văd o sumă de combinări, poate mă gândesc să o calculez, poate să fac altceva, în orice caz văd, hint, 12, 12, 12, 12, mereu e același lucru sus, după aia în plus văd, 12, 13, 14 până la 20, ok, deci jos crește cu câte una și începe de aici, de la 12, 12, deci trebuie să fie egale astea două aici. Asta înseamnă că suma asta în total este egală cu combinări și mă uit aici. Aici e 20, pun 21. Aici este 12, pun 13. Și am terminat exercițiul folosind relația de recurență. Acum, să îți explic relația asta de recurență. Un marker verde, te rog, un marker verde. Glumesc. Sunt tot. Avem. Dacă ne-am uitat la primul exercițiu aici, cum funcționează de fapt relația de recurență, dar ține minte că am reușit să o duc exact cu observațiile pe care ți le-am zis. Văd așa, pur și simplu mai adaug 1 și aici 1. Cum funcționează relația de recurență? Hai să zicem, pe primul caz, K este 10. Da? Pentru că văd sus mereu este 10 și pornesc așa. N-ul odată 10, da?
și înlocuiesc în relația mea de recurență. În caz că nu știm, relație de recurență înseamnă că un termen este exprimat în funcție de precedenții săi. Penultimul sau antepenultimul, aici este exprimat în funcție de precedenții 2. Revenind la explicația noastră, ăsta, folosind relația noastră de recurență, ar veni combinări de 11 luate câte 11 este combinări de 10 luate câte 11 plus combinări de 10 luate câte 10. Îi dau lui n valoarea 11 acum și cad pe termenul ăsta, da? Combinări de 12 luate câte k îmi rămâne 10. 11 este egal cu combinări de, cât este nu? 11 luate câte 11, am zis că mereu rămâne 10, da? Pentru că îl vezi, 10, 10, 10, 10 și aici am 10, 11, 12, de asta cresc pe n de la 10 la 11, pentru că eu caut de fapt să reconstitui termenii ăștia. 11 plus combinări de n, am zis că e 11, k este 10. Bun, când n este 12, am combinări de 13 luate câte 11 egal cu combinări de 12 luate câte k plus 1, k am zis că e 10, 11 plus combinări de, unde ești? N este 12, k este tot 10. Și continuând așa până la ultimul meu termen să-l scot, ar trebui să-i dau n 2020, aș obține combinări de 2020 luate câte 11. Asta, k plus 1 egal combinări de aici 2021, pentru că era n plus 1, n e 2020, combinări de 2020 luate câte k plus 1, deci tot 11, plus combinări de 2020 luate câte k, adică 10. Mai departe vreau să fac o mică observație. Ăsta pică, pentru că, vezi, k n-are cum să fie mai mare ca n. K aici e 11, k este 10, deci ăsta practic nu există. E ca și cum ai spune că din 10 elemente eu vreau câte 11. Deci ăsta nu există. Deci ca și concluzie, de fapt aici ar fi trebuit să scriu combinări de 11 luate câte 11 egal cu combinări de 10 luate câte 10. By the way, o să-mi dea 1. Dar, acum, eu ce am zis că vreau de la început? Să reconstitui toți termenii ăștia și să-i adun în ideea că voi obține suma asta. Înțelegi? Deci eu acum ce voi face? Adun toate relațiile astea. Și acum când îi adun, ce observ? Sunt cu un ochi întotdeauna pe ce vreau eu să scot. Pe combinări de 10 luate câte 10, combinări de 11 luate câte 10, combinări de 12 luate câte 10, plus puncte, combinări de 2020 luate câte 10. Da? Deci eu când îi adun, practic, ce să observ? Că ăsta mi se duce cu ăsta, combinări de 11 luate câte 12 mi se duce cu ăsta, combinări de 11 luate câte 13 se duce cu următorul și se duc toți, iar în dreapta o să-mi rămână suma mea, în stânga ce îmi rămâne? Ăsta. Deci, practic, am că combinări de 10 luate câte 10, plus combinări de 11 luate câte 10, plus puncte, combinări de 2020 luate câte 10, este combinări de 2021 luate câte 11. Acum, tot ce trebuie să reții tu este cum te gândești la formula asta. Vezi o sumă cu combinări, hintul este că toți sus rămân la fel și am scris demonstrația tocmai pentru că știu că o să te bulverseze că vezi formula asta și te gândești, băi, dar nu ăștia de jos rămân la fel? Nu când văd eu jos la fel și sus crește cu 1? Și răspunsul este nu. Am văzut de ce. Așa că hintul principal e ca sus să rămână la fel, jos să crească cu 1. Dacă se întâmplă asta, schimb mai departe egal cu
te uiți la ultimul termen, vezi, combinări de 2020 și mai adaugi 1 și sus mai adaugi 1. Am făcut tot ce am putut ca să înțelegi relația, să nu faci confuzia că jos trebuie să fie la fel, nu, pentru că aplicând formula asta cu josul la fel, practic eu când adun toate relațiile ca să reconstitui ce am aici, mi se duc. Vezi? Și astfel obținem formula inițială. Și mare atenție la singurul trick unde poate să te prindă e să-ți dea o formulă să-ți dea de calculat ceva de genul 12 luate câte 11 plus combinări de 12 luate câte 13, nu, ai 12, plus combinări de, nu, aici 13, plus combinări de 14 luate câte 11, plus combinări de 15 luate câte, unde ești? 11. Deci vezi din nou, aici vedem că toți sus rămân la fel. Și asta mă face pe mine să mă gândesc la formula pe care tocmai am învățat-o. Dar diferența este că oamenii mi-au ascuns un element. Eu ar fi trebuit să am plus combinări de 11 luate câte 11. Așa că îl adaug și îl scad. Și astfel eu pot să reconstitui formula pe care am învățat-o, toți termenii ăștia îmi dau. Mă uit la ultimul termen, combinări de 16 luate câte 12, minus combinări de 11 luate câte 11, care este 1. Asta este tot. Acum ai învățat să faci sume cu combinări. Încerci să le calculezi normal, încerci să le modifici ușor termenii dacă e necesar, încerci să aplici ceva învățat la sume din spate sau ești atent după formula asta de recurență a combinărilor. O zi plăcută!